Guys, sunt foarte fericit că m-am uitat astăzi pe YouTube și am văzut că ce urât îmi stă părul. Am văzut că suma de abonați a ajuns la 101 de abonați, scuze. Și chiar sunt mândru și să spuneți în comentarii ce videoclip special de 100 de abonați aș vrea să vă fac. M-aș gândi la un live de seară, dar oricum o să fac un live. Turul camerei sau nu știu, turul telefonului, că na, e gaming și scrieți în comentarii ideile voastre de vlog, de special. Uite ce fain este, ok? Și chiar vă mulțumesc pentru această sumă de 101 abonați. Niciodată n-am fi crezut că o să o am. Pentru că dacă ați văzut videoclipul ăla cu video special de 50 de subscriberi, deci, Doamne ferește, Doamne. Deci chiar vă mulțumesc și să spuneți în comentarii ce video special ați vrea să fac. Eu m-am dus,